Hei, bine ai revenit! Astăzi îți prezentăm situația actuală a proiectului de Lake Home și te invităm să vezi cum prinde viață un nou cartier. Suntem pe strada Tractorului, locul unde odinioară era o zonă industrială, iar acum devine o comunitate vibrantă și modernă. Avem deja 2 blocuri finalizate, cu toate apartamentele vândute și o comunitate care a început să crească frumos. Ne apropiem de finalizarea celei de-a 3-a clădiri și am început deja construcția clădirii numărul 4. La final, The Lake Home va cuprinde 494 de apartamente, de la 2, 3, 4 camere, până la penthouse-uri spațioase create pentru toate stilurile de viață. Complexul oferă deja facilități moderne: sala de sport EcoSports Dome, 2 terenuri de volei, unul de basket și clinica stomatologică Diaconi Dental Anesthetics. Iar pe viitor vor apărea și mai multe spații comerciale dedicate comunității noastre. Suntem la doar 1 minut de lacul Lubinder, 5 minute de centru vechi al Sibiului, la 8 minute de cel mai apropiat mall. Orice ai nevoie, aproape de tine. Vrei să afli mai multe? Te așteptăm în showroom-ul nostru pe strada Tractorului numărul 24 sau online pe thelake.ro.